Nu uitați că la 100.000 de abonați avem giveaway o mașină cu ajutorul Piese Auto Moreni. Comandați piese de la Piese Auto Moreni pe e-mail sau pe telefon, aveți linkurile în descriere și puteți câștiga o mașină. Sau mai avem una nouă cu 0 km pe care o puteți câștiga doar dacă sunteți abonați. Și în sfârșit am făcut 60.000 și pentru asta vă mulțumim. Astăzi Land Rover Defender, noul Land Rover Defender. În 1948 a apărut Land Rover Series 1, după aia Series 2, după aia Series 3, după aia în 1983 am avut primul Defender, care era făcut pe scheletul vechiului Land Rover Series 3. Însă, acum, pentru prima dată, Defenderul a fost înnoit. Și știu că am prins-o târziu, dar am prins-o la fix 40 de ani de la primul Defender. Așa că mulțumim Țiriac Auto pentru mașină. Mașini cu Luci Popa începe de la adâncata. Dar înainte de toate, eu trebuie să mă duc în Germania să-mi iau mașină și probabil o să mă duc cu Daniel Leulescu, dar chiar și așa, tot o să folosesc un raport car vertical să văd dacă mașina este în regulă, pentru că oricât de bune am fi noi la verificat mașini și chiar atunci când te duci într-o țară străină și n-ai mecanic, n-ai service, poate te ajută un raport car vertical care îți spune dacă mașina a fost mătrășită la kilometri, dacă a fost furată, dacă are istoric negativ de daune, dacă a fost inundată de America, taxi și așa mai departe. Deci, un raport car vertical te poate ajuta. Și mai nou, raportul car vertical a devenit ceva mai prietenos. Are mai multe informații, au o nouă grafică, au două mascote și raportul este ceva mai user-friendly, atât pentru tine ca și cumpărător, cât și pentru tine ca vânzător. Un raport car vertical te poate ajuta dacă vrei să vinzi mașina. Așa că în descriere, sub butonul de like, aveți 20% reducere, folosiți codul meu și bucurați-vă de viitoarea voastră mașină. Prima opțiune despre care vorbim astăzi este cârligul de remorcare care costă 1330 de euro pe Land Rover Defender și astfel poți tracta până la 3,5 tone. Unui Land Rover îi stă bine murdar. Dacă vreți să o vedeți curată, am pregătit un super review ceva mai scurt pe promotor pe YouTube, însă aici avem tropită pentru că așa îi stă bine oricărui Land Rover. Probabil o să vă arătăm și niște cadre cu mașina mergând pe niște băltoace, dar nu despre asta vorbim acum. Prețul 56.000, preț de bază pentru versiunea scurtă 90. 110-le avem noi aici, 59.000. Și versiunea pe care noi avem aici, 90.000 de euro, este un XS Edition cu ceva opționale pe el, este o ediție specială, ceva mai drăguță. Și nu uitați că puteți să vă luați și versiunea cu apartament mărit, 130 se numește, care poate avea până la 8 locuri. 8 locuri pe un Defender. Nu știu pe care aș alege eu. 8 locuri să-mi plimb prietenii sau aia mică 90 ca să mă plimb doar eu și cu încă 3-4 oameni. Orice Defender dinaintea acestuia a avut o construcție cu caroserie pe șasiu separat. Aici avem o caroserie autoportantă 100% din aluminiu. Mașina vine în standard cu tracțiune integrală permanentă, cutie de transfer cu 2 viteze și diferențial central. Diferențialul spate este opțional. Poți să-l iei, poți să nu-l iei, depinde de ce vrei să faci tu cu mașina. Arcuri elicoidale în standard, suspensie pneumatică adaptivă ce citește mult spus, terenul 500 de ori într-o secundă pentru ca tu să ai cel mai bun confort și cea mai bună aderență. Sistemul de frânare de la Bosch electroasistat, anvelope all season în standard, dar poți să-ți iei anvelope off-road dacă vrei. Costă vreo 500 de euro în plus și o să vedem și cum se ridică și coboară suspensia pneumatică imediat. Așa urcă, de fapt așa coboară suspensia pneumatică, coboară destul de repede. Poți să ai între 21 și 29 de centimetri gardă la sol, double wishbone pe față, multilink pe spate, mașina este cât se poate de modernă. În mod normal poți trece printr-un vad de apă adânc de 77 de centimetri. Țineți minte că vechiul model putea să treacă doar jumătate de metru, dar dacă ridici mașina la maximum, îți apare informația aici că trebuie să selectezi off-road high, ceea ce am făcut, crește la 90 de centimetri adâncimea maximă. Și asta este funcția care citește cât de adâncă e apa prin care tu treci. Ura! Și vă spun și de ce este până aici, vedeți? Vă spun și de ce doar până aici poți. Unul din motivele pentru care poți doar 90 de centimetri este că aici este admisia. Dacă vrei, plătești ceva în plus și o să ai un snorkel și admisia se urcă pe aici, cam până unde este mașina de înaltă. Se urcă pe montantul A, un snorkel frumos, așa cum regăseam și la Land Roverul Defender modelul
vechi. Acum nu știu dacă poți să treci printr-un vat de apă mai adânc, pentru că totuși ai motorul și e posibil să se inunde, dar dacă vrei, poți face chestia asta și probabil mai crește puțin de tot adâncimea vadului de apă prin care poți să treci. Alt detaliu interesant, apropo de opționale, snorkel odată, bandouri de plastic să pară mașina mai off-roady și așa să fie și mai protejată și niște praguri, care pot să fie praguri fixe sau praguri mobile, care costă până la 3700 de euro. Și vă mai spun o dotare opțională pe care mai poți să mai pui aici, o mască de care poți să agăți un troliu. Nu mai țin exact cât costă, dar mașina arată și mai de off-road. Mașina nu mai are un coeficient aerodinamic de cărămidă, precum avea modelul precedent, dar tot are un coeficient aerodinamic de dita mai Jeepanu, 0,41. Chiar și așa, prizele astea de aer ajută să treacă un pic aerul pe lângă mașină, să fie un picuț mai aerodinamică și mai silențioasă la viteze mari. În ceea ce privește performanțele în off-road, avem un unghi de atac de 37 de grade, un unghi de degajare de 40 de grade și un unghi de rampă de 28 de grade. Și mai avem un unghi de urcare, adică rampa maximă pe care poți să o urci este 45 de grade, ceea ce este impresionant. Impresionant. Funcție de motorizare, poți avea discuri de 349 mm pe față sau până la 380 de mm pe față. 325 de mm pe spate până la 365 de mm pe spate. Anvelope am spus că sunt all season, dar hai să vă spun și o chestie interesantă. Poți să alegi capacul de la ventil să fie Union Jack-ul, steagul Marii Britanii. Costă 40 de euro. Acolo îți dai seama care sunt adevărații clienți bogați de Defender, ăia care își aleg până și capacul de la ventil așa. Cât de mare e mașina asta? Păi e foarte mare, nu fie foarte lungă, dar are 4,8 m fără roata de rezervă. Cu roata de rezervă 35 metri. Lată de 2 metri, înaltă de 2 metri. Doamne, zici că sunt la etaj aici și ampatamentul de 3 metri. Asta e dita mai hărăgaia. Pe cât de ușor e de condus, pe atât de mare este și atât de atent trebuie să fii în locurile strâmte. That's what he said. Știți testul ăla pe care îl fac eu cu garda la sol aici în față ca să nu zgâri bordura? Să nu zgâri bordura, să nu zgâri bara de bordură. Ce bară să zgâri când mai ai jumătate de metru până la numărul de matriculare sau 40 de centimetri până la orice ce se apropie de o bară. Chiar și așa poți să ții un scut pe mașină ca să-ți protejeze celălalt scut atunci când mergi în off-road. Și am descoperit ceva aici. Uite camera 360, care oricum e înaltă, e la vreo 60 de centimetri de sol. Destul de sus, dar chiar și așa se poate murdări și nu are stropilici, din păcate. În rest, așa arată noul Defender. Da? Și când zice jamaicanul, "Hey, show me Defender!" și îl arăți, uite-l. V-ați prins de glumă? Defender, adică bara. Avantajul este că pe camera spate avem stropilici. Ura! Avem striațiile astea pe capotă. Astea sunt ca să protejeze vopseaua în cazul în care dai din niște crengi în off-road. Același lucru poți să-l pui și pe oglindă, dar din păcate nu ai nimic care să-ți protejeze și camera laterală. Oricum, prinzi un cangur care să sare să-ți muște din oglinda asta sau o creangă foarte înaltă, pentru că în rest e destul de protejată. Și da, mașina asta are camere 360 care sunt foarte șmechere și o să le arătăm în clip. Uite ce supărat pare din față așa. Avem 3 tipuri de faruri pe Defender. Primul tip de far, LED simplu, fără lumini de zi circulare, doar cu luminile astea pătrățoase aici, lângă semnalizări. Urmează LED-urile premium. Ce înseamnă premium? Înseamnă că sunt adaptive și au și luminile de zi circulare. Și aici, pe XS Edition, avem LED-urile Matrix, da? Matrix LED, cu lumini de zi circulare, fază lungă, fază scurtă, semnalizări pătrățoase și faruri de ceață. Totul LED, tati. Nu avem nimic non-LED. Dar, hai să trecem în lateral, pentru că avem o mare surpriză. Din acest unghi pare că nu avem semnalizări în oglindă, nu avem semnalizări nici pe aripă, dar dacă ne întoarcem puțin, observăm că englezii, cu banii de la tata, au pus totuși LED-uri în oglinzi. Așa. Trecem la stopuri, ele sunt pătrate, sau mă rog, pătrățoase și fiți atenți, îmi încape mâna într-un stop din acesta. Stopurile sunt 4 la număr. 1, 2, 3, 4. De ce au făcut 4 astea două mici aici? Ca să amintească de Land Roverul Defenderul vechi, care avea stopurile micuțe. Nu puteau să nu facă chestia asta. Bun, atunci când apeși pe frână, toate 4 se aprind, se vede mai mult noaptea decât ziua. Semnalizările sunt aici, dar dacă ai versiunea de America, atunci se aprind 1, 2, 3, 4, toate 4, atunci când semnalizezi și se aprind cu roșu. Evident, la ei semnalizările sunt cu roșu. Farurile de ceață sunt aici, jos, pe fiecare parte și marșalierul se află aici. Astea sunt stopurile de pe noul Defender. Și dacă vrei al treilea stop de frână, e la etajul 2.
Eu acum sunt la 15 metri în spatele mașinii. Asta pentru că ceea ce vedeți voi acum este oglinda care are cameră încorporată pe mașină. Evident se poate regla înălțimea, dar asta este cât de jos poate fi dată ea. Ai oglindă în cameră. Camera este poziționată în antenă. Noul Range Rover are două astfel de antene, una pentru GPS, una pentru cameră. Și uitați, dacă vreți să mă vedeți, aici sunt Luci Popa. Cum am ajuns aici? Domne, dar cine v-a lucrat aici înainte, mă? 2,4 tone cântărește mașina. Am arătat că are gardă mare, poți să-ți bagi capul în ea, poți să spui că ți-ai luat pălărie de 90.000 de euro și diametru de bracaj 13,1 metri. Miroase a Pirelli. Pibuni, nu Pirelli. Pe plafon poți să pui până la 168 de kilograme dacă mașina este în mers. Dacă mașina este staționară, poți pune până la 300 de kilograme, inclusiv un cort, inclusiv să dormi pe ea, să dormi pe Land Rover-ul tău Defender. De ce nu poți să pui 300 de kg în mers? Simplu. 1. N-ai voie să pui oameni pe mașină în timp ce mergi. 2. Probabil că la cât de ridicat e centrul de greutate s-ar răsturna cu tot cu mama ESP-ului. Nu bag mâna în foc, este doar o presupunere. Asta este cheia lui Defender și scrie Land Rover pe ea, normal că scrie Land Rover pe ea. Asta e cheia pe care o primești dacă îți cumperi Range Rover, ca să știi că nu există brandul Range Rover și nu există modelul Voga, e doar o echipare. Pe spate avem niște butoane, încuiere, evident, descuiere, evident, luminițe, You spin my head right round, right round. Bun, altă chestie, portbagajul, da? Îți dai seama că e de pe altă mașină pentru că la asta se deschide portbagajul în lateral, nu în sus. Da, e imagine generală și aici niciodată nu apăsați chestia asta, da? Pentru că pornesc cavalile, pornește claxonul și doar Dumnezeu știe cum se mai oprește. Mașina claxonează, îți trezești toți vecinii, te părăsește nevasta, copiii îți pleacă în străinătate la școală, tu rămâi fără prieteni, rămâi fără bani, ți se închid conturile și trebuie să stai și să dormi în parc. Deci nu apăsați pe butonul ăsta. Deci practic nu poți să bagi mâna aici și să tragi de ușă, trebuie să apeși pe buton, da? Și dacă vrei să te duci în spate, mai apeși o dată și aici. Am impresia că dacă o închizi din cheie și o deschizi din cheie, nu merg. Trebuie să mai apeși încă o dată și se deschid toate. Deci prima dată se deschid la șofer. Asta e o chestie care poate fi programabilă din interior, nu e ceva nou, nu e ceva wow. Dar, din păcate, nu putem închide geamurile din cheie, nu se pot deschide geamurile din cheie. Dacă vrei să o mai încui încă o dată, mașina face chiț. Ce claxon drăguț are. Și mai am un detaliu interesant. Geamurile față nu coboară de tot, ele rămân vizibile aici. Nu foarte mult, dar rămân vizibile și nu sunt dublu laminate. Cu toate că nu sunt dublu laminate, ele sunt mai groase decât alte geamuri de la alte mașini și probabil ajută la silențiozitate, dar nu sunt dublu laminate. Sunt curios de ce s-a ales această soluție. Atât în față cât și în spate avem totuși geamuri cu protecție, astfel încât să nu-ți prindă mâna sau capul sau alte obiecte. 15 sau 0,15 mm. Atâta este grosimea statului de vopsea. Nu avem termen de comparație, asta e prima mașină la care facem chestia asta, vedem la următoarele. Mai există un mod prin care poți deschide mașina asta. Cred că se numește Activity Key și este o brățară cu NFC pe care o pui aici, descui mașina și poți să pornești mașina. Sau nu știu dacă poți să o pornești, dar lași cheia normală în mașină dacă te duci să faci surf sau efectiv niște activități unde nu ai nevoie de cheie. 400 de euro? Nu știu, eu zic că merită să ai o brățară cu Land Rover, așa să fii șmecher lângă Apple Watch Ultra și lângă niște brățări cu niște bile luate de prin Congo. Acum, material moale, este un burete și aici este același burete. Aici avem un plastic tare, aici avem metal, este ușa. Șuruburile sunt expuse exact ca la vechiul Defender. Acolo erau când avea un cotro, aici sunt de formă și în toată mașina mai găsești șurubele din astea expuse. Comenzile pentru geamuri și oglinzi, memoriile la scaun, child lock-ul, îl avem aici, montat, mânerul de deschidere, descuiere, încuiere și boxele sistemului de sonorizare Meridian cu 10 difuzoare, 2 subwoofere, 400 de W. Totodată, buzunarele, cum vedeți, ele sunt tare, dar pe interior sunt capitonate cu un material cauciucat aderent ca să nu-ți alunece obiectele precum ciocănelul atunci când mergi cu mașina cu viteză sau în off-road sau în București. Noaptea acest prag este iluminat. Capota se deschide de aici, însă doar dacă ușa este deschisă, pentru că altfel
acest element îți blochează accesul și nu poți să deschizi capota în timpul mersului. Ei bine, asta face acest element. În spate avem aproape același lucru. Burețaș, plastic aici de altă nuanță decât cel de aici, de altă textură decât cel de aici și aici mai avem un plastic pe care l-am văzut și în față, care este rugos. Asta e un plastic rezistent. O să-l vedem și pe volan. Boxele Meridian și aici avem buzunare necapitonate în spate și sunt buzunare destul de mici, dar nu trebuie să vă faceți griji pentru că mașina oricum are un milion de spații de depozitare la interior. Doar că nu au vrut sau nu au putut să facă buzunarele aici ceva mai măricele. Dacă te duci într-un safari și vrei să vezi maimuța urcată în copaci, sau vrei să vezi o girafă, sau vrei să vezi cascada când te duci la un munte, orice element din ăsta din natură, sau dacă vrei să mă vezi pe mine prezentând o mașină, te poți uita prin Safari Windows. Așa se numesc acestea, sunt montate în spate și te poți uita în sus la absolut orice obiect vrei. Ăsta e spatele. E o mare cutie. Curile de evacuare sunt aici în stânga, toba, se vede suspensia, tot cum lucrează, cârligul se ascunde și el, camera v-am arătat-o deja. Avem aceste elemente de plastic care par din aluminiu, dar sunt din plastic. Roata de rezervă pe care poți să o iei în culoarea caroseriei. Dacă plătești vreo 500 de euro, poți monta roata de rezervă și fără capac. Nu trebuie capacul ăsta și arată destul de fain. Ușa se deschide așa, portbagajul. Din acest motiv nu avem portbagaj electric. Din acest motiv nu poți să-l deschizi din cheie. Dar ce poți să faci? La unele versiuni am văzut că ai soft close pe închidere. Asta nu are, nu știu de ce, că n-am văzut nici măcar opțiune. Dar am văzut, probabil, modelele de America au soft close pe închidere. Scrie Defender odată aici, Defender odată aici, Land Rover pe partea elaltă. Când o deschizi, apeși odată pe buton și ți-o împinge singură. Ca să nu te chinui tu atât de mult. Bun, nici luneta nu se deschide precum la alte modele, dar ia să vedem ce avem noi aici. Avem triunghiul, dacă nu mă înșel. Da, Jaguar Land Rover triunghiul, un buzunar aici și portbagajul care are un volum de 900 și ceva de litri, aproape un metru cub. Dacă ți se pare prea înalt, tot ce trebuie să faci este să apeși aici și coboară suspensia, coboară spatele ca să poți urca obiecte voluminoase. Îmi place că ai margine de încărcare plană și materialul ăsta aderent aici ca să nu, de fapt nu e făcut ca să nu zgârie neapărat alte plastice, e făcut în locul mochetei să nu strici mocheta aia. E un material foarte, foarte ok. Poți avea, dacă vrei, și un al treilea rând de scaune aici și să ai un portbagaj ceva mai mic și poți să ai 5 locuri cum avem noi, 7 locuri cu al treilea rând de scaune și poți avea 6 locuri, adică 3 în față, 3 în spate și portbagajul. Sunt curios de ce nu poți să ai 8 locuri, să ai 3 cu 3 cu 2. La Defender 130 poți, la asta nu poți. Probabil n-au vrut, dar sunt sigur că dacă iei un Defender cu 6 locuri poți să-i pui o banchetă, să-l demontezi și să-i pui toate, nu poți să-i pui că n-are centurile de siguranță. Mă rog, doar 130 are chestia asta. În rest avem cârlige, puncte de montură pentru plase sau alte obiecte. Da? Evident că dacă apeși aici pe butonul de cârlig, el se duce. Aici avem butonul de lumină pentru remorcă, plase, priză de 12 volți, Safari Windows, cârlige și aici avem niște elastice în care poți să ancorezi diverse obiecte. E un portbagaj super versatil. Podeaua plană se ridică și observăm că avem cricul și alte unelte. Iar sub această bucată de zăpadă artificială neagră pe care scrie Land Rover avem bateria și subwooferul sistemului, unul din subwooferele sistemului de sonorizare Meridian. Și dacă vrei să rabatezi bancheta, atunci primul lucru pe care trebuie să-l faci este să scoți tetiera. Apoi observăm că avem isofixul, da, la vedere, foarte frumos, scaun de copii frumos, ai scaun de isofix și în față, deci nu e nicio problemă. Al doilea lucru, tragi de șezut. Al treilea lucru pe care trebuie să-l faci, rabatezi bancheta și ai o podea plană, același material aderent, probabil vă întrebați de ce aveați material aderent și pe spatele banchetei, și un volum maxim, dacă rabatați toate banchetele, 2770 și ceva de litri. Mulți, suficienți. Ce trebuie să țineți minte este că după aceea trebuie să puneți la loc bancheta, dar uitați-vă la chestia asta. Centura nu ți este prinsă în niciun fel dacă rabatezi bancheta. Și cu toate astea au mai pus aici niște despărțitoare pentru centură, să stea centurile atunci când
Dar pentru ce le-a pus? Că degeaba, efectiv, degeaba. Că centura oricum nu ți este prinsă. Nu pot să-mi dau seama de ce. Probabil nimeni nu știe de ce. Doar englezii. Aici avem un panou în culoarea caroseriei. Acum e negru. Dar dacă nu e mașina neagră, e un panou în culoarea caroseriei care mai ascunde puțin din masivitatea mașinii și mai amintește de vechiul Defender și mai avem și o dată sigla Land Rover în cazul în care ai crezut cumva că ai Range Rover sau ceva. Apoi, dacă vrei să te urci în mașină, ai acest mâner foarte, foarte solid. Dar ce te faci dacă ai 1 metru și un scuipat cum am eu și vrei să te urci la volan? Sau dacă ești o domnișoară scundă pe tocuri, te ții de mânerul ăsta. Deci, indiferent unde te-ai urca, ai un mâner. Este dita mai SUV, dita mai Jeepanu. Ușile acoperă pragurile, dar nu în totalitate. Păi ce ați făcut, fraților? Cotiera este refrigerată și uitați-vă, mi-a făcut cuburi de gheață în sucul meu de portocale. Atât de eficientă este această cotieră. Hai să vedem un pic luminile și noaptea. Deci n-ați văzut în viața voastră lumină de curtoazie mai tare ca asta. Asta odată. Urmează faruri, lumini de zi. Mașina tot murdară e, dar o spăl eu mâine dimineață. Și stopurile, încă o lumină de curtoazie cu Defender. Și luminile seara, care arată foarte tare. Și la ștergătorul din spate, duzele sunt integrate în ștergător, așa cum sunt și în față. Nice! Fiind o mașină mare, puternică și dotată, evident că a luat 5 stele la testele siguranței Euro NCAP. Normal. Toate motoarele, cu excepția V8-ului de 5 litri care a fost recent introdus, fac parte din familia Ingenium. Ingenium sunt niște motoare făcute de către Jaguar Land Rover cu banii de la indienii de la Tata, pe care le-au montat acum pe toate modelele, chiar toate. Longitudinal, transversal, nu contează. Ei bine, pe Defender se găsea și poate pe anumite piețe se găsesc și motorizări de 2000 diesel. Însă acum baza la noi este compusă din 3000 diesel. 3000, 6 cilindri în linie, bloc din aluminiu, chiuloase din aluminiu cu galerie de evacuare integrată, evident injecție directă, turbină cu geometrie variabilă este una singură, dar este twin scroll și sistem mild hybrid pe 48 de volți, antrenat de curea și compresor electric pe 48 de volți pentru a reduce lagul. Și într-adevăr chiar îl reduce. Puterea, în varianta asta, că noi avem D250, avem 250 de cai putere. La 4000 de rotații pe minut avem un cuplu maxim de 570 Nm și o cutie automată cu 8 trepte, evident ZF8HP. Nu avem altă cutie pe modelul ăsta. Fiind amplasat longitudinal, asta e cam cea mai bună cutie din industrie pe care puteau să o pună. Toate motoarele Ingenium sunt modulare, adică toate au cilindrul de 500 de cm3, au același alezaj, aceeași cursă 83 cu 92,3, deci dacă vedeți un motor pe un Land Rover care nu are aceste două cifre, înseamnă că nu face parte din familia Ingenium. Ce mă șochează pe mine este că la 8 ani de la introducerea acestei familii de motoare, lumea încă mai crede că aceste mașini folosesc motoare de Ford. Asta e, a rămas întipărită, la fel cum toate merțanele au motoare de Renault și, nu știu, eu sunt scund sau ceva de genul. Deci, acestea sunt lucruri general cunoscute, dar lucrurile s-au mai schimbat de 8 ani de zile. Față de vechile motoare de Ford, noile Ingenium-uri au avut ca scop reducerea frecărilor interne. Că au reușit sau că n-au reușit să scadă consumul, asta vedem la proba de condus. Și dacă prindeți un model nou de Land Rover, Range Rover, Jaguar, whatever, care are motor Ingenium, uitați-vă la turbină, să vedeți de cine e făcută, Mitsubishi sau Borg Warner. Dacă e făcută de Mitsubishi, mari șanse să fie făcute în țara asta, în Românica. La o asemenea capotă, era păcat să nu avem amortizoare, dar interesant că sunt puse mai pe interior, iar capota în sine e decupată în jurul farului, să zicem. Nu se deschide cu tot cu aripa. Aripa vine de aici până aici. Foarte mare. Bucată foarte mare de metal. Asta este o privire de ansamblu a interiorului lui Defender. Hai să intrăm în detalii pentru că sunt multe. Uite cum zboară punga aia. Și dacă mă întrebați ce fac cu telefonul aici, mi-l răcesc la aerul condiționat. Ok, hai să vorbim despre șuruburi. Uite, șuruburi expuse, intenționat, ca să aduc aminte de vechiul Land Rover Defender. Acum, nu știu dacă toți vor dori să aibă șuruburi expuse la o mașină premium, care pleacă de la 56.000, dar mie îmi place, arată demențial. Nu aș lua mașina asta altfel. Materialele. Nu l-am panelul la mine acum, că e altă zi acum. Da, material cauciucat, deci nu moale, e cauciucat. Burete, cauciucat, tare,
burete, cauciucat, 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 burete, tare aici jos. Per total, materialele sunt făcute să fie rezistente, foarte rezistente, da? Deci, în principiu, cam astea sunt materialele și aici, evident, un pic de mochetă. Ia, să deschidem și trapa ca să ne dea mai multă lumină. Nu, asta o deschidem mai târziu, când o să vă arătăm trapa. În ceea ce privește materialele de pe volan, avem acest plastic rugos, care îl avem și aici, care arată și se simte foarte bine, chiar dacă el e plastic, nu știu cum să vă spun. Plastic pe care l-ar folosi Apple, să zicem, ceva de genul. Sau pe care l-ar folosi diverse echipamente de exterior. Piele pe volan, butoane, ok, volanul se reglează electric, ai o cursă destul de lungă, ai comenzile normale aici, nu avem padele pe volan, dacă vrei să schimbi de aici. Scaunele mega confortabile, mega ajustări, 12 direcții încălzite, ventilate, tot felul de reglaje, piele, poți să ai stofă sau piele poți să ai stofă dacă vrei. Deci efectiv sunt 1.000.000 de versiuni, dar scaunele sunt confortabile, se pricep la scaune. Și la înălțime, și la poziția la volan, toate sunt super ok. Hai să vorbim despre spații de depozitare. Buzunare mari în față, un buzunar mai micuț aici, un buzunar aici mai avem buzunare. Avem frână de parcare electrică acolo, un spațiu de depozitare aici, ceva spațiu gol în spatele ecranului, un spațiu de depozitare aici cu propriul său USB, deci foarte mare spațiu acolo. Torpedoul care deschide cu cheie este necapitonat, este amortizat și este iluminat. Aici avem un dita mai spațiu de pus diverse obiecte, se vede că e foarte mare și cu bază cauciucată. Aici avem suporturile de pahare, da? Pe care le poți regla. Dacă n-ai nevoie de acest panou, e bine, poți să ai suportul de pahare. Wireless charging și aici, evident, v-am arătat deja cotiera care este și ea refrigerată. Alte locuri aici în față nu mai avem. Nu avem suport de ochelari. Bine, poți să spui ochelari în altă parte. Interesant, centurile de siguranță nu sunt reglabile pe înălțime. Și cam atât. Cam astea sunt spațiile de depozitare. Oricum ai unde să spui cam tot ce vrei în mașina asta. Hai să vorbim despre ergonomie. Butoane, geamuri, oglinzi și memoria la scaun. Ok, aici este butonul încuiere-descuiere, cam departe, dar te obișnuiești. Și aici mânerul să ieși din mașină. Tot așa un pic prea în față băgat, dacă este să vă întrebați pe bine, dar aici poate ține și de gusturi. Cu butoanele de pe volan o să vorbim când vorbim despre tabloul de bord. Aici avem un panou întreg pe care o să-l acoperim într-o altă rubrică. USB-urile sunt aici, priza de 12, suporturile de pahare sunt puse unde trebuie, cotiera e mare, nu se extinde, USB acolo, parasolarele cu lumină foarte ok, mânere la toate ușile, butoanele pentru trapă aici, SOS și service, camera de marșarier, de fapt oglinda care se face în ecran foarte ușor se activează și e chiar ok să o folosești. Pe partea de ergonomie, mașina în general stă bine. În general. Și acum hai să vorbim despre acest panou, pentru că acest panou le face pe toate. Și să vă spun de ce acest panou este pus aici și de ce toate comenzile sunt puse aici, nu sunt puse pe consolă, pe lângă faptul că ai foarte mult spațiu. Poți să-ți iei 3 scaune în față, poți să iei un scaun individual aici în față și să ai 6 locuri pe Defender. Sau poți să iei 7 locuri, mă refer pe Defender 110. 2 cu 3 cu 2 sau pe Defender 130 poți să iei 3 cu 3 cu 2 și să ai 8 locuri în mașină. Și aici e foarte șmecher. Dar acest panou este făcut ca să poți avea al treilea scaun aici și să nu trebuiască să renunți decât la USB-urile astea. Sau poate nici nu renunți la ele. Am văzut unul cu 6 locuri, dar n-am fost foarte atent la cum era structurată. Bun, butonul de start, simplu ca bună ziua, schimbătorul, da? Montat aici și un pic cam depărtat dacă vrei să schimbi pe manual, dar în rest este ok. Volum și închidere, apropo, dacă încui mașina, dacă oprești motorul, oprești contactul și îți rămâne Apple CarPlay-ul activat, ceea ce e foarte mișto, sunetul este transmis după aia în boxele telefonului, nu în boxele mașinii. Asta e un bug de la ei, trebuie rezolvat. Și acum hai să vedem ce avem aici. Avem în primul rând Sirene Response-ul, da? Cu toate modurile, normal, de fapt Comfort, Eco,
grass, gravel, snow, mud ruts, sand, rock crawl, wade și cu configurable, să ți le configurezi tu. Bun, rămânem pe eco, asta odată, apeși odată și îți dispare clima. Aici apeși odată și ai ventilatorul. Și în ceea ce privește clima, dacă mai apeși odată, ai scaune ventilate în dreapta, în stânga, pardon, scaune încălzite în dreapta. Hai să lăsăm o ventilație la nivel 2 ca să îmbrățesc și eu bucuțele. Acum, parbriz încălzit, dezaburire, dezaburire, unde să se ducă aerul, meniul de climatizare. Și aici intri la meniul de climatizare și climatizare automată pe 3 zone pe care o configurezi tu și îți vine la pachet cu un purificator de aer și cu un ionizator. Acum, continuăm. Suspensia. De aici o ridici, de aici o cobori. ESP off, de aici ai reductorul. Aici auto, stânga-dreapta și aer condiționat. Sync îi dai de aici. Dacă mergem la Air Quality, observăm calitatea exterioară bună, interioară este bună. Pentru că suntem la ieșire din București, nu suntem în București. Ionizare, CO2, purificare, totul foarte, foarte frumos. Mie îmi place. Nu, uite. 6.5. Deci mai purifică puțin. Nu e chiar cel mai curat. Nu e la fel de curat în afară cum este înăuntru. Da, deci am observat. Aici terrain response, aici avem ventilatorul și dacă vrei să tragi, să pui scaunele încălzite și ventilate, foarte mișto așa. E foarte ok că au recurs la această soluție pentru că ai toate comenzile într-un singur loc și dacă mergi câteva zile cu mașina, te înveți foarte ușor cu ele. Și evident recircularea. Acolo este un panou super util și mă bucur că nu l-au făcut cu touchscreen. Chiar mă bucur. Te obișnuiești repede cu el și e util. Două lucruri nu vi le-am arătat aici. Hill Descent Control-ul cu pilot automat. Deci ai și Hill Descent Control și pilot automat pentru Descent Control. Hill Descent Control și Auto Start Stop-ul dacă erați curioși de unde se oprește Start Stop. Și apropo de Terrain Response și de alte funcții pe care le mai are mașina, gândiți-vă în felul următor. Ai cursă a suspensiei 50 de centimetri, mare. Și dacă ai o roată în aer, sistemul Terrain Response detectează acest lucru și blochează roata astfel încât să nu se învârtă în gol și să transmită cuplul disponibil către celelalte roți care au aderență. Butoanele de pe volan. Pilotul automat și volanul încălzit aici. Nu avem adaptiv și nici să țină banda singură, doar Lane Keep Assist, nu și Lane Centering. Și dacă vrei să intri în tabloul de bord, uitați-vă la butoanele de pe volan, peși pe ăsta și se schimbă luminițele de pe volan astfel încât să poți să umbli în tabloul de bord. Și aici avem tabloul de bord în care ai toate informațiile de care ai nevoie, consum și alte chestii. Și dacă vrei să umbli prin meniu, ai aici frumos celelalte și telefonul. Chiar dacă e conectat la Apple CarPlay, îți arată ultimele funcții activate. Poți să ai și navigația aici în centru. Are rezoluție bună, grafică bună. Mie chiar îmi place fontul de Land Rover, adevărat. Seamănă cu fontul de pe Land Rover Discovery 3. Trip Summary, 4x4. Efectiv, orice informație ai nevoie o găsești aici. Dacă vrei să ieși din toată harababura asta, te duci în sus și ai aici ce informații vrei tu. Eu am consumul. Am avut și navigația, acum am și consumul și așa mai departe. Și acum hai să vorbim despre trapă. Avem un plafon panoramic foarte, foarte mare, cu o copertină foarte, foarte lungă, de făcută din două bucăți care are nevoie de ranforsare. Însă, în momentul în care te duci să deschizi trapa, observi că ea nu se deschide chiar atât de mult. Da? Deci doar pentru locurile față. Este plafon panoramic cu trapă doar pentru cei din față. Bun, hai să vorbim despre sistemul de infotainment și vreau să începem cu camerele. Uite, nu mă lasă să bagă marșarier. Așa, cu camerele de marșarier, auto hold. Super. Deci putem să o ținem în marșarier cu auto hold și să vă arătăm camerele. Acesta este unghiul de spate și avem aici numai puțin de 3, 6, 9, 12 unghiuri. Cu ce să începem? Hai pe ăsta. Așa. Hai în față. Așa. Aici în centru față. După aia în jurul mașinii 3D. Și îmi place că mașina noastră din ecran nu are acoperiș nu are carcasă pentru roata de rezervă. Bun. Și schimbi unghiurile așa. Efectiv umbli prin... și că te afli într-un joc video. Hai să mergem la off-road. La off-road
Vezi și ce ai sub mașină, poți să blochezi și diferențialul central și dacă dăm, da, îți arată de fapt unghiul, cam de unde vede, sub roata de rezervă și poți să vezi și sub mașină și aici towing dacă tractezi ceva. Aici s-ar scula, unde e punctul ăsta roșu, s-ar scula cârligul de remorcare. Asta ca să știi unde s-ar scula. Bun, dacă vrei să ieși, nu poți să ieși, îți dai în parc. Da, și după aia să ieși din meniul de camere și aia așa. 1000 de widgeturi, da, cu aerul, cu climatizarea, poți să selectezi tu ce vrei, climatizare din spate, da, widgeturi, slope assist, ok, pentru off-road, toate informațiile pentru off-road, weight sensing pe care l-ați văzut mai devreme, da, informații eco, trip configurable, ăsta e modul de la terrain response configurable, e modul individual să zicem, busolă, da, wheel info, asta a mai fost odată, 4x4 info, a mai fost odată, weight sensing, emergency, energy impact, aici să avem consumatorii și observăm că avem consumatori doar aerul condiționat, driving style, driving score, eco tips și consumuri. Se vede care au fost ultimele consumuri ale mașinii. Doar eu am mers cu ea că am luat-o de nouă. Primul șofer eu am fost la ea. Ok. Apoi navigat, aici avem meniul principal. Deci am terminat cu widgeturile și avem meniul principal. Navigation, navigația mașinii. Accounts, seats, dacă vrei să te duci la scaune. Uite, scaunele ventilate, cât de mult sunt pornite. Comfort, dacă te duci la comfort. Asta e confortul. Ne întoarcem. Problema e că atunci când te întorci, îți dai înapoi la home și după aia iar să ieși, să te duci în alte meniuri. Camerele pe care vi le-am arătat, da, mai rău să vi le mai arătăm încă o dată. Uite, asta este camera pe care voiam să vă arăt, să vezi ce e sub mașină, dar trebuie să mergi în față ca să vezi ce se întâmplă sub mașină. Nu merge în reverse, trebuie doar în park sau în drive. Așa, Apple CarPlay. Apple CarPlay, Android Auto, da, merge foarte bine, nu este full screen, colorat, frumos, merge bine cu sistemul de sonorizare Meridian, se aude foarte bine, clar, chiar dacă nu are putere. Așa, Valet Mode, să nu-ți umble valetul prin alte locuri, cum ar fi torpedou, Eco Data 4x4, Low Traction Launch, să pleci atunci când nu ai aderență, Tow Bar, Vehicle Dimensions, dacă vrei să știi ce dimensiuni are mașina. Uite, astea sunt dimensiunile și dacă ridici mașina s-ar putea să crească, da. Ia să vedem, să crească unghiurile de atac și de degajare, că o punem sus de tot. Gata, au crescut și unghiurile. Ok, iar ne întoarcem. Nu ai sistemul ăla de apăsare forțată a ecranului cu feedback haptic, cum găsești la Range Rover și sincer mai bine. Voice, phone, media, air quality, weight sensing, trailers și așa mai departe și evident butonul de setări. Da, cu setări ai câteva setări importante, cum ar fi tema, dark sau light, screen off, brightness, auto hold. După aceea te duci la home screen și ai setări de home screen, ai setările pentru audio, adică oamenii știu care sunt setările în care vrei să intri cel mai des și ți le-au pregătit, da? După aceea te duci în all și ai efectiv toate setările mașinii, toate. Bun, și cam acesta este sistemul PV Pro de infotainment de pe Land Rover Defender. Nu este la fel de mare precum cele de pe modelele Range Rover Sport Evoque, Facelift, Velar, whatever, Facelift, însă, credeți-mă, e mai bine așa, e super frumos integrat în bord, nu îți distrage atenția foarte mult, destul de clar și foarte multe informații. Hai în spate. Ajunserăm și în spate, scaunul este dat foarte pe spate și în spate, astfel încât eu să nu ajung la pedale, da, spațiul este mai mult decât suficient la cap, nu mai vorbesc. Bancheta este un pic prea verticală și din câte îmi dau eu seama nu poate fi reglată și are un suport lombar destul de pronunțat, da, e ok, poți să te urci în mașină de aici, buzunarele le-ați văzut, mâner, cârlig, Safari, Windows, încă un geam aici, de asta spun că e vizibilitatea bună în mașină și o să zic și la proba de condus. Ai aici plăsuțe, am văzut la alte modele că nu aveau plăsuțe din astea textile, aveau compartimente de plastic. Asta e un detaliu interesant. Climatizarea, dar nu este, fiind pe 3 zone, ea se schimbă împreună. Deci ori
ca să nu se întindă cel din dreapta pe stânga, cel din stânga pe dreapta, au pus așa un singur compartiment. Ok, sync, nu ai sync pentru că nu ai climatizarea pe 4 zone. USB, aici erau două prize de 12, dar sunt opționale. Cotiera are două suporturi de pahare și dacă chiar vrei, ai și ski hatch. Poți să rabatezi bancheta individual în centru. Da? Și asta e singura pe care o poți rabata fără să scoți tetiera. La restul trebuie să scoți tetiera. Așa vezi în portbagaj și mașina ar fi trebuit să aibă și o copertină în spate, dar nu am primit-o noi la mașina asta de test. O fi în bagajul cu care a venit mașina de la fabrică. Cam așa stai în spate. Oricum spațiul e mare. Deci nu te poți plânge. Pot sta și 5 oameni în mașina asta, fără nicio problemă. Și da, te deranjează un pic cotiera, dar așa e la toate mașinile. În general, mult spațiu în spate. Poți să pui 2 scaune de copii și mai stă și mama între ele și tata stă liniștit la volan și nu-l deranjează nimeni. Hai să plecăm la drum. Uite, avem camera în spate și observăm că vedem și ce e sub mașină în cazul în care vrem să mergem în off-road. Și ce e mișto este că poți să mergi, s-a închis, poți să mergi cu camera o perioadă și vezi ce ai sub tine. Și de ce îmi place mie să plecăm de aici este pentru că avem o porțiune de drum de macadam. Și pentru cine a fost la adâncata vreodată știe cât de nasol e drumul ăsta. Ei bine, în Land Rover Defender nu simți deloc, dar absolut deloc acest drum. Ștergătoarele au duzele încorporate și sunt foarte eficiente. Și se vede probabil că parbrizul nu este foarte înalt, dar așa este la mașini de off-road și destul de vertical. Mai mult e și încălzit și se văd un pic dungulițele. Uite, noi acum mergem, limita e 90 pe aici, noi acum mergem cu 65, efectiv plutim, nu simțim absolut nimic. Vedem camera de marșarier de pe mașină și efectiv e atât de silențioasă mașina, atât de bine antifonată, merge efectiv fără efort. Azi dimineață când am venit era mult mai multă apă. Vedeți, nimic. Și anvelopele Scorpion Zero sunt foarte bune. Nu simți absolut nimic pe un astfel de drum. Efectiv plutești. Deci am văzut mașini mai puțin confortabile pe un asfalt normal. Și când ești pe asfalt, confortul crește și mai mult. Mașina nu subturează motorul. Cutia nu subturează deloc. Ai nevoie de cuplu, ai cuplu. Ai nevoie de putere, ai putere. Evident, nu e cea mai rapidă mașină, dar e super relaxată. La drum lung este o încântare, pentru că vizibilitatea e foarte bună. Nu știu dacă se vede, dar linia geamului e foarte joasă. Ceea ce înseamnă că tu ai vizibilitate foarte bună chiar și în spate acolo, cu toate că ai multe lucruri care se întâmplă acolo. Ai safari, ai montantul C, ai lungimea mașinii care e destul de mare, dar tot vizibilitatea e bună. Plus că ai camera asta și nu te mai deranjează. În rest, asta vezi dacă vrei să folosești oglinda normală. Vezi un pic de lunetă, un pic de roată de rezervă și uite, mergi liniștit. Pe autostradă consumă 10, la 110 la oră consumă 7, poate fi și economică. Și consumul mediu pe care noi l-am scos 11,8 litri la 100 de kilometri până acum. Rezervorul e mare, am zis 90 de litri, 20 de litri de AdBlue. Asta este o mașină de tăvăleală. A fost testată în cele mai grele condiții. Singurul lucru la care trebuie să fii atent, probabil, fiabilitatea. De confortul scaunelor nu mai spun, ai niște fotolii, ai memorii, încălzire, ventilație, frumos. Nu este o mașină cu care să-ți faci griji din punctul de vedere al confortului. Și chiar dacă e destul de înaltă, e destul de bine antifonată. Adică e foarte bine antifonată pentru ce coeficient aerodinamic are. Evident, pe curbe se înclină, la limită va sub virare, anvelope all season. Dar, din nou, nu este o mașină cu care să parcurgi mulți kilometri la viteză mare. Poți să faci asta dacă nu ai viraje foarte strânse.
ea se înclină. Adică nu poți să ascunzi ruliul. Poți, dacă vrei, să cobori suspensia, dar ea va reveni la normal de la o anumită viteză în sus. Ne oprim că avem stop, uite, pe linii de tren, nimic, nu se aude. Oricum, pernele sunt mai silențioase decât niște arcuri elicoidale, dar efectiv nu se aude, nu se transmite nicio vibrație în caroserie. Vechiul Defender, care era caroserie pe șasiu separat, transmitea destul de multe vibrații în caroserie. Dar, uite, per total mașina este tank. Efectiv este un tank. Și când te întâlnești cu diverse mijloace de transport cu tracțiune animală, le ocolești ușor. Sistemul de frânare, chiar dacă nu pare cel mai natural, se întărește pedala atunci când apeși mai tare, adică îți dă un oarecare feedback, sau mă rog, e un feedback simulat, dar nu contează. Uneori chiar nu simți viteza cu care mergi. Nu că ar trebui să mergi tare cu ea, dar e atât de relaxantă la drum lung, nu simți viteza. Ei, când începi să intri într-un viraj, observ că mașina poate, adică mi-au căzut căștile, ai suficientă aderență, dar din nou, nu trebuie să exagerezi cu intratul în viraj, pentru că vei subvira. Direcția este mega ușoară, adică poți să o virezi cu un singur deget. Volanul e subțire, nu ai decupaje, nu ai padele la această cutie, nu poți să schimbi treptele pe manual decât dacă faci așa și treci cutia pe sport. Problema este că, la mine cel puțin, eu sunt foarte scund, am mâinile scurte, e foarte greu să te duci. Și uitați-vă cât de frumos se aude motorul, dacă trebuia să faci în dreapta, cât de frumos se aude motorașul când îl turezi. Deci că e benzină, 6 în linie benzină. Chiar se aude frumos și nu este sunet băgat în boxe. Cel puțin așa cred. Deci poți să treci cutia pe sport, ai moduri confort, eco și multe moduri de off-road. Și direcția destul de rapidă pentru câta barca e, să știți, chiar este. Îmi place Defender-ul, poate chiar mai mult decât Range Rover-ul nou, cu toate că Range Rover-ul și Range Rover-ul Sport au o direcție ceva mai rapidă, dar Defender-ul se simte effortless. Știți ce mai este effortless? Să vă abonați la acest canal, să participați la giveaway, să susțineți canalul cum puteți, să ne auzim în comentarii. Eu am fost Luci Popa, Harry Potter la cameră cu tot cu casca lui și Bogdan editează acest clip. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Am fost Luci Popa. V-am pupat!